Salutare, salutare! Ce faceți, dragilor? Noi suntem bine aici și ne bucurăm. Eu din România și invitata mea specială de astăzi din Anglia, nu-i așa? Pentru că este o mămică minunată și are un burtică, un bebeluș care așteaptă să vină și cred că e tare nerăbdător și are o poveste minunată să ne împărtășească. Îți mulțumesc, Nicoleta, pentru că ți-ai luat din timpul tău și ai venit astăzi împreună cu noi. Așa că te rog să te prezinți și să ne spui cine ești tu. Salutări, bună dimineața din UK, bună ziua la România, deja e prânz acum. Vă salut și mă mulțumesc în primul rând, Mihaela, pentru invitație. Pentru mine este onoare mereu că pot ajuta. Despre mine, da, hai să începem așa că de puțin sau mult posibil să mă cunoașteți, doar într-o singură sesiune. Sunt Nicoleta Prodan. Sunt o moldoveancă din Vaslui, așa mai nebunatică, însă sunt în UK de aproape 7 ani. Am hotărât să fac schimbarea asta pentru că provin dintr-o familie simplă, dintr-o familie cu necesități, cu nevoi, nu că aș fi singura persoană care a crescut așa. Suntem generația aia care s-au confruntat cu multe lipsuri. Sunt căsătorită. Am un băiețel de 2 ani și jumătate și o fetiță care în 2 luni urmează să o îmbrățișez sau poate mai devreme, cum a zis și tu, e posibil să vină mai devreme. De profesie sunt make-up artist și bucătar. Ca bucătar am lucrat vreo 5 ani, însă ce nu mi-a plăcut ca și bucătar au fost multe ore în plus. A fost foarte multă oboseală. Foarte multă muncă și desigur nu eram plătită după cât meritam, da? De asta am și hotărât să fac o schimbare. Am mers pe partea asta de beauty. Îmi place să mă aranjez, îmi place să am grijă de mine și am zis să învăț și pe alții, da? Să fac oamenii frumoși pe exterior, doar că la prima spălare se șterge. Am făcut ceva cursuri, mi-am deschis propria afacere în urmă cu 3 ani, aici în UK, însă când am început să profesez și eu, da, când mi s-au deschis și mie porțile, din fericire sau nefericire, cred că mai mult din fericire am început bine, spunând așa, pandemia ne-a afectat pe fiecare în parte, că e pe partea asta de mental, psihic sau financiar. Afacerea mea nu a putut să meargă mai departe. Dacă vă amintiți, la început erau chiar și saloanele închise, nu aveam spațiu în locul în care locuiam eu, că trebuie practic un spațiu special pentru a machia. Am făcut și cursuri de igiene și de pensat. Aveam foarte mulți bani investiți în dezvoltarea asta, în cariera asta, foarte mulți bani investiți în produse. Încă mai am o cutie mare cu produsele rămase pe stoc. Nu mi-am recuperat niciodată investiția. Deci, practic, ăsta a fost un dezavantaj a unei afaceri clasice, pentru că dacă ai produse, materiale de tot felul, mai spun de scaun, pat de masaj, multe. Cine e make-up artist înțelege cât de mult investiții trebuie într-un astfel de business. Așa că trebuie să pun stop și fiind însărcinată în 3 luni, în martie anul trecut, pe 5 martie, deci practic am 3 ani și un pic de când sunt în această activitate, în acest proiect, am primit un mesaj de la o persoană necunoscută care îmi propunea ceva. Nu știam exact despre ce e vorba. Eu fiind o persoană foarte introvertită, aici în UK nu prea aveam prieteni. De ce? Pentru că crescând într-un mediu diferit de mediile de acum, eu nu m-am crescut cu cablu sau cu telefon sau cu laptop, eram un pic reticentă pentru că am fost învățată la ce o să spună lumea, oamenii sunt răi, oamenii te fac să suferi, aveam foarte multe limitări și încercam maxim posibil să am 2-3 oameni apropiați lângă mine, iar de restul chiar să mă feresc la propriu. Însă am zis da. De ce? Pentru că eu cumva am cerut chestia asta, am cerut să fac o schimbare. Eram în 3 luni,
Sălile de sport erau închise, îmi plăcea foarte mult să fac sport. Încă îmi place. Prieteni nu aveam un câine pe care nu puteam să-l mai duc la plimbare pentru că trăgea de mine foarte puternic, dar și nu mai puteam să fac așa efort să mă zmucească. Nu mai aveam ce face, așa că am început să fac niște activități care mă oboseau psihic. Mă uitam la tot felul de emisiuni care nu mă ajutau, mâncam tot felul de chestii, junk food de nebunii, da? Bine, aveam și o scuză bună pentru că eram însărcinată. Și cumva cred că nu pot spune depresie, că e prea mult spus depresie, că am aflat după ce înseamnă. Eram așa într-o stare într-o rutină zilnică. Mănânci, te uiți la televizor, faci patul, faci un duș, iar mănânci, gătit. Da, rutina femeilor. De aranjat nu mai aranja, nu prea mă aranjam că unde era să ieși. Da, o rutină care mă trăgea în jos, pentru că nu prea putem să stăm pe platformă, ori cazi, ori te ridici. Și am spus da, clar, am spus da activității. Am evitat câteva ore să spun da. Și vă spun și de ce. Cu motivul că trebuie să vorbesc cu soțul meu. Soțul meu mereu, nu era soțul meu atunci, însă el mă susținea și mă susține și o să o facă mereu. Am cel mai bun soț din lumea asta. Am venit cu motivul ăsta pentru că nu aveam încredere în mine. Eu am început afacerea asta de la minus infinit, adică de la un nivel foarte jos. Neavând idei ce înseamnă dezvoltare personală, necitind cărți, ne uitându-mă la chestii motivaționale, nu eram deloc în era asta a dezvoltării personale, cum deja noi ne-am obișnuit. Trebuie să recunoaștem că acum, oriunde mergi, pe oricare platformă, că ești pe Insta, Facebook, TikTok, găsești oameni care să te ajute, oameni care să te influențeze într-un anumit mod. E bine, eu mă uitam la, nu știu dacă mireasă pentru fiul meu, dar cred că așa se chema pe Canal D, la niște chestii cu certuri, cu alte nebunii. Da? Și m-am temut că sunt într-o țară străină, m-am temut că nu am prieteni, m-am temut că nu am cunoștințe, pentru că nu aveam cunoștințe, în domeniul de network marketing mă refer, și nici cunoștințe ca și persoane, și m-am temut pentru că nu aveam încredere în mine. Eram așa venită dintr-un mediu în care a fost trasă în jos și nu încurajată. Am lăsat să treacă, i-am spus soțului, uite, e o chestie foarte tare, investiția mi s-a părut prea mică la câte mii investisem în afacerea clasică, să-mi iau niște produse care să mă ajute pe bază de digestie. Aveam o problemă, apropo de digestie, cu digestia și constipația, fiind însărcinată și mâncând tot felul de prostioare. Chiar aveam o problemă destul de mare și cred că m-a atras și ideea asta de sănătate. Îmi plăcea cumva. Când mergeam la sală, am auzit de shake-uri, deci cumva era ceva ce îmi plăcea. Am zis da, habar n-am înțeles planul de marketing, n-am înțeles dacă pot să câștig sau nu bani, dar am înțeles că o să mă ajute foarte mult în dezvoltarea mea și că pot ajuta alți oameni. Asta mi-a plăcut tare mult. Copa, stai un pic. Deci pot să aduc cumva valoare și în viața altor oameni. Mereu mi-a plăcut să ajut oameni, însă cum ajutam oameni? Ori îi împrumutam cu bani, ori ascultam că se plângeau de 1000 și 100.000 de probleme, pe cei dragi, logic, vorbeam mult cu puțini oameni. Și da, am zis da. Am început să intru la traininguri, am început cu platforma, aveam și o platformă de training atunci când am intrat. Aveam o comunitate care mă susținea și mă încuraja. Și mie mă încurajează, are încredere în mine, wow! Deci pot și eu, mi-a dat acea putere că și eu sunt specială și eu am potențial. Chiar dacă nu sunt dezvoltată, eram apreciată. Și din prima lună am înțeles, am văzut ceva training-uri și am înțeles că este o afacere care poate deveni și profitabilă. Așa că m-am pus pe treabă.
cu bebe în burtică, cu pandemie, nu puteam ieși sau cum e acum e super tare, e mult mai deschisă și lumea este mult mai deschisă. Așa că în următoarele 6 luni am ajuns la nivelul de manager. Pur și simplu m-am focusat doar pe asta și mi-am propus ca odată cu venirea copilașului pe lume și eu să fiu o mămică independentă. Pentru că mi-a plăcut mereu să fiu independentă, mi-a plăcut mereu să am banii mei. Nici nu concepeam ideea ca soțul meu să mă întrețină, să-i cer eu bani pentru cumpărături, da? Să mă duc în mall. Nu aveam cum să fac asta, din orgoliu personal. Pot spune că mama mea a avut un aport foarte important când vine vorba de mindset-ul ăsta. Mama mea niciodată nu era fără bani și niciodată nu cerea de la tata, că eu mi-am pierdut tatăl la 12 ani și niciodată adică nu rămânea fără bani. Și am zis că este un tipar pe care vreau să-l continui. Eu sunt o femeie independentă și niciodată nu vreau să rămân sau să depind de cineva. Desigur, într-o familie totul este la comun. Banii mei sunt banii mei, banii soțului tot ai mei. Așa, dar asta nu se discută. Și da, am ajuns la nivelul de manager, am muncit foarte mult. Dacă 6 luni nu este un timp scurt, fiecare are momentul timpului, însă m-am implicat 100% aici, am învățat și am avut o dorință puternică. Și odată cu venirea copilașului, în aceeași lună am ajuns la nivelul de manager. Și ce înseamnă nivelul ăsta de manager? Înseamnă să ai un venit care poate depăși un salariu net pe economie într-o țară străină, unde sunt chirii, unde sunt cheltuieli foarte mari, într-o perioadă în care ești mămică. Da? Deci și pe lângă asta mi-am crescut mindset-ul, încrederea în mine, pur și simplu m-am schimbat total, sănătatea, totul parcă eram diferită. Și de atunci, desigur, am făcut foarte multe îmbunătățiri când vine vorba de mine ca persoană. Am înțeles că eu sunt cea mai bună și cea mai importantă persoană. Eu vorbesc și mult, dacă observați. Însă am înțeles că de la noi pleacă totul. Dacă noi suntem bine, și familia noastră poate fi bine, și financiar putem fi bine, și din punct de vedere spiritual, și toate. Am încercat să facem un echilibru în tot ce înseamnă viața, pentru că nu aveam deloc echilibru. Mihaela, dacă vrei să-mi pui întrebări, pentru că eu pot să vorbesc mult, foarte mult. Te felicit pentru că se vede că ai crescut, nu știu cum erai înainte, dar aș vrea să-mi spui dacă te privești acum în urmă, dacă privești în urmă, ce s-a schimbat? Sigur că mă privesc și sunt tare mândră de ceea ce văd în oglindă. Apropo, nu prea mă uitam în oglindă înainte. Ce s-a schimbat? În primul rând, chiar aseară am început un mai mult documentar al lui Louise Hay. Dacă schimb gândirea, schimb viața. Mi-am schimbat mindset-ul. Deci, pur și simplu, înainte, mergeam cu un nor deasupra capului. Numai la mine ploua. Mă dor șelele, mă doare burta, că iar nu mai mi-ajunge nu știu ce, uite că ăla nu și mi-a făcut ăla. Deci căutam să atrag atenția prin a deveni o victimă, să mă plâng mereu. Și mi-am dat seama că nu e foarte greu, poți să ieși din situația asta, de starea asta de victimizare, pentru că sună ciudat, dar este o plăcere în spatele victimizării. Ceri cumva acolo atenție și te simți bine că vezi că oamenii cumva te înțeleg și am trecut și ei prin asta, însă asta am schimbat. Iar când am schimbat asta, am și atras oameni diferiți în viața mea. Pentru că eu mă plângeam și persoana cu care vorbeam eu se plângea și când încheiam discuția eram obosită, deja mi se făcea somn de atâta energie pe care o emanam și o primeam negativă. Deci ăsta a fost primul lucru pe care am făcut, a fost să-mi schimb energia. Apoi am făcut dezvoltare personală.
inclus și acum fac, dar am făcut foarte mult la început, foarte multă dezvoltare personală, atât individual cât și de grup. Și am înțeles cum lucrează legea atracției, cum lucrează Dumnezeu, prin ce lucrează Dumnezeu. Am început să studiez mai mult anumite părți și mi-am dat seama că eu sunt cea care mi construiesc viața. Și am făcut asta. Ai spus că ai avut și afacere clasică, ai început și ai dat foarte mulți bani. Dacă ar fi să compari afacerea noastră cu afacerea clasică pe care ai avut-o, care e concluzia? Cred că s-o și înțeles de la început. De asta pare și incredibil. Și unii din prietenii noștri parcă nu s-ar vedea într-un astfel de business. De ce? Pentru că pare incredibil, investești, îți ai niște produse pe care oricum le folosești, așa începi business-ul, da? Și pur și simplu n-ai ce pierde. Asta mi-a plăcut foarte mult, ideea asta, că nu ai ce pierde. Ba mai mult, câștigi foarte multe. Deci câte beneficii are, dacă ar fi să fac comparație și să le iau pe rând, Mihaela, nici într-o oră nu terminăm. Dar, în primul rând, partea asta de investiție. Apoi, confortul, flexibilitatea. Eu dacă mă duceam eram make-up artist, păi 2 ore stai acolo cu pensula în mână. Nu-i că dai țâță la copil, da? Nu-i că îl schimbi de Pampers că și-a făcut nevoile, nu-i dai mâncare, nu poți să stai cu el în brațe, nici în cameră pentru că trage de una de alta, mai ales cum e a mea mică cu de 2 ani jumate, știți cum face? Noi ne mai machem împreună, n-aveți idee ce se întâmplă acolo. Apoi, veniturile. Dacă ar fi fost, asta am înțeles, venituri pasive. Eu, în afacerea mea clasică, nu aș fi putut să mă las afacerea și să plec în Maldive vreo 2 săptămâni așa, fără să fac ceva. Nu, bine, că puteai să faci, să-ți iei angajați, dar nu se compară. Deci este așa multă flexibilitate și poți câștiga în timp ce faci și altceva sau ești în altă parte. Afacerea poate merge și fără tine la un moment dat. Asta e bestial. Veniturile pasive, iarăși. Ca și make-up artist sau geni sau orice, unghii, orice. Dacă nu pui geana, dacă nu faci unghia, nimeni nu-ți dă bani. În schimb, aici, dacă ajuți oameni, și asta e foarte extraordinar, dacă ajuți oamenii să devină și ei independenți, compania te răsplătește foarte bine, ceea ce e bestial. Și dacă ești independent, mai ai nevoie de cineva, nu mai ai nevoie de cineva, nici chiar de acea persoană. Asta e, nu știu, cea mai bună idee a fost a lui Rex și a network marketingului. Și partea asta de a ajuta din punct de vedere al sănătății. Trebuie să înțelegem noi ca oameni că trebuie să aducem o contribuție în lumea asta. Nu e doar vorba de noi. Noi să câștigăm, noi să fim bine, noi să avem, restul nu contează. Nu. Aici aducem valoare în viața oamenilor, contribuim la o stare mai bună a oamenilor, fizică, psihică, de care au nevoie. Aici, în afacerea asta, chiar am aflat, că pot să fiu și psiholog, pot să fiu și doctor uneori, pot să fiu și mamă, și tată, și prietenă, și uneori critic, uneori mai mult critic, pentru că aici înveți de toate. Aici e o școală de afaceri. Dacă mie mi-a luat un an de zile am făcut am studiat la colegiu și practică și învățat make-up. Vă dați seama, make-up. Că acum să faci make-up, cum faci? Te duci la o zi la curs și deja ești profesionist. Nu e așa. Trebuie să înveți foarte multe lucruri. Și după ce ești acolo, de la școală, ce crezi? Nu poți să machezi profesionist, că nu ai nicio treabă cu profesia. Credeți-mă, sincer vă zic. Așa că eu când aud make-up artist, și eu când zic că sunt de profesie make-up artist, eu n-am profesat, nu pot să zic că sunt profesionist.
Nu, pentru că trebuie foarte multă muncă, plus că trebuie să faci mereu cursuri. Că se schimbă linia de tuș, că se schimbă geana, bai subțării, bai groasă, ba buzele mari, ba rotundi, ba... Nu intru în detalii. În schimb, aici sunt niște pași simpli pe care trebuie să-i faci cu consistență, cu perseverență. Și dacă nu toată lumea știe să facă o geană, aici oricine poate să facă dacă are o motivație puternică. Și aici, dacă într-o afacere clasică ai nevoie de mulți bani, aici poți să intri de 2 ori. Așa, dacă ești un om motivat, sunt care au intrat cu un singur produs și au făcut istorie. Ai posibilitatea. Această oportunitate îți oferă posibilitatea și ție, care poate ai datorii la bancă, ai, eu știu, tot felul de necesități, să intre, să te motivezi și să faci mai mult. Asta mi-a plăcut. Sunt unele din beneficii, sunt foarte multe beneficii. Așa e. Și lucrul acesta te încurajează și mai mult să mergi mai departe, pentru că sunt sigură că pe parcurs ai avut anumite obstacole, s-au întâmplat anumite lucruri. Nu cred că ai intrat în afacere și peste noapte ai devenit manager. Au trebuit 6 luni. În astea 6 luni sunt sigură că te-ai confruntat cu diverse lucruri. Cum e? Da, provocări sunt. N-am vorbit. Chiar îți mulțumesc că mi-ai spus despre asta. Nu a fost totul roz. Nu, foarte multe provocări, mai ales că eram și însărcinată. Care doamnă știe cum îi să ai sarcina, depinde de femeie. Însă eu am avut destule probleme. Nu intru în detalii, dar ca și idei, hemoroizi, tot felul de inflamații, infecții, stări de anxietate, de oboseală și tot așa. Asta o primă parte. După care, dacă nu ai încredere în tine, nu e ușor. Nu e ușor să înveți să ai încredere în tine. Nu e ușor să întâmpini anumite situații. Că tot de practică avem nevoie. Deci au fost provocări. Nu toată lumea a vrut să facă activitatea asta, nu toată lumea a vrut să intre în echipa mea, nu toată lumea a fost de acord cu ce am făcut eu. Au fost oameni care au râs de mine la început, pentru că noi suntem cu panouri de vise, suntem cu setare mentală, chestii motivaționale. Eu care mă uitam la televizor, cercul meu foarte restrâns de prieteni să uitau și el la televizor, da? Scuze. Și atunci trebuie să fac schimbări. Și atunci când ești din zona de confort, adică faci lucruri pe care nu le-ai făcut până atunci, doare un pic schimbarea. E ca și cum mănânci junk food, fast food, prostioare, ești supraponderat și vrei să slăbești. Păi trebuie să faci sacrificii, trebuie să faci efort ca să slăbești. Nu poți să stai tot la televizor, tot cu farfuria în mână. Trebuie să mergi la sală, trebuie să schimbi stilul de viață, trebuie să mănânci sănătos, să bei mai mult apă. Ei, cam așa e și network marketing. Trebuie să faci lucruri diferite, pentru că am înțeles că dacă eu nu fac lucrurile diferite, rezultatele nu o să fie diferite. Așa că mi-am dorit rezultate diferite și am fost dispusă să fac anumite sacrificii. Cum ar fi? Nu mă mai la televizor. În loc să dorm până la 10, mă trezesc la 8, așa era înainte, acum e diferit, și mă apuc de citit. Nu mai stau cu capul în telefon și dau scroll. Mă apuc de citit. Am devenit mai organizată. Ce am mai făcut eu diferit? Prietenii. Am renunțat la mulți prieteni, sincer. Adică dacă prietenii mei nu mă încurajau, înseamnă că nu erau prietenii mei. Sau erau niște prieteni care ar fi vrut să fiu bine, dar nu mai bine ca ei. Că asta e problema noastră a oamenilor și a doamnelor. Suntem bine, dar să nu fim mai bine ca altcineva. Și mi-am dat voie. Cred că asta e cel mai bun. Am avut curaj. Curajul este necesar ca să începi așa ceva. Mulțumesc, Nicoleta. N-aș vrea să te mai rețin pentru că știu că bebele n-are răbdare acolo în burtică. Și dacă vrei să ne dai tuturor femeilor și oamenilor care vor să înceapă afacerea un sfat, care ar fi acela?
în special doamnelor și domnișoarelor, dar și domnilor, învățați să vă puneți pe primul plan, pentru că de acolo pleacă totul. Fiți mai curajoși. De ce? Pentru că am fost educați într-un mod diferit, iar lucrurile s-au schimbat. Am fost învățați să mâncăm tot din farfurie, însă acum trebuie să mâncăm un pic cu măsură. Așa că eu tot vorbesc partea asta de îngrășat. Așa. Avem și produse pentru îngrășat, dar și slăbit, așa, ca și o paranteză. Îndrăzniți să visați. Cum ar fi să visăm fiecare pentru visul nostru și să nu mai muncim pentru visul altuia în fiecare zi, cu un salariu pe care ne-l alege altcineva, cu un program pe care ne-l face altcineva. Și cea mai bună întrebare pe care am primit-o eu, o să o las aici ca să o audă cine are nevoie să audă, o să audă cu siguranță. Peste 5 ani, dacă vei continua așa, cum va arăta viața ta? O să-ți placă peste 5 ani? Pentru că mie nu mi-ar fi plăcut să rămân așa la nivelul ăla și deja după 3 ani arunc cu praștia. Dacă după 3 ani arunc cu praștia, ne mai vedem, Mihaela, peste 2 ani și mai vedem la ce nivel vorbim. Deci aveți încredere în voi și network marketing este cea mai bună școală, nu doar de afaceri, de viață. Aici înveți de toate. Îndrăznește! Mulțumim, Nicoleta, cele mai bune sfaturi. Te îmbrățișez și așteptăm să vedem bebelușul tău. O zi bună! Pa, pa!